Ne vom găsi la primul meu videoclip pe acest canal pe Free Fire, unde o să jucăm mai multe jocuri, cum ar fi Free Fire. Da, cum ar fi Free Fire, Roblox și Car Parking. O să jucăm la Lone Wolf pe Free Fire și o să vedem. 2000 years. Uite așa, Deagle prima dată. Deagle mereu. Ia, uite așa, uite așa, uite așa. Ia uitați-l. Eu nu sunt chiar așa de mult, de bun, nu dau doar cap. Dar l-am bătut. Nu i-am dat cap, dar l-am bătut. Nu sunt eu chiar așa de bun la Free Fire, dar jucăm. Dar jucăm, uite așa. Joc până când mă învăț eu. Vedem dacă putem să-i dăm și lui un cap. O, m-a bătut. Nu pot să cred. M-a bătut. Să vedem ce alege. Ia. Ce alege? Să nu aleagă cuțite. Bun, Uzi și atâta. Dar Uzi i-am dat 2 capuri, 3 capuri am dat, mam. E bun. Le-am dat 3 capuri. Uite așa, sunt un pic răcit. Dar eu tot filmez pentru voi. I-am dat. L-am omorât. Să vedem la următoarea rundă. Să văd ce aleg. Ia să vedem ce să aleg. Aleg, uite, ăsta. Și cu UMP. I-am dat cap! Mamă! Și până aici a fost acest videoclip. Dați și voi un like și subscribe. Și eu v-am lăsat. Pa, pa!